Dar când nu erau motoare, cum se făcea uleiul? Când nu era curent electric? Când nu era curent electric, cum se făcea? Cu apă. Apă, râu, potier, cu apă. Cheia la apă se învârtea. Deci ca și moara. Cu apă, ai vânt, Oare pe vânt, da. Deci tot o forță din asta. Dar mai mult la apă era, mai precis la apă. Acolo apa curge. Pierii, da, nu învârtie toată treaba asta. Ca și la făină, ca și la uloi, ca și la ușă. Când se lumină de tot pierii la apă, ca și cum și-am umești. Dai seama. Le-am prins. Sigur. Deci principiul la moara asta de făcut ulei este următorul. Se macină în mașina aia care vibrează și strecoară sâmburii de floarea soarelui. Deci aia sparge semințele la o anumită densitate și la un anumit reglaj, să mai rămână niște coși de sămânță în procent de 30% ca să poate să se preseze destul de suficient sămânța. Dacă ar fi foarte curată, atunci ar ieși mai greu de pe acest melc hidraulic. Dar cum ea are și sămânță, randamentul este mai mare. Deci la un sac de sămânță este aproximativ 13 litri de ulei prin încălzirea termică din acele 3 vase mari unde se tot învârte sămânța sub foc. Dacă nu s-ar învârti prea mult sămânța la proces termic, randamentul ar fi puțin mai mic și ar fi mai natural uleiul. Așa mi-au spus domnii de aici care lucrează. Deci ar ieși poate un randament de 10 litri la sac și toată această presă de ulei are un randament, dacă ar fi să funcționeze permanent, cam de 350 de kg pe oră. Aproximativ. Dar așa ei face la fiecare om cu sămânța lui, ca să nu fie problemă. Unele semințe sunt mai grase, mai pline, altele mai slabe și fiecare om e mulțumit cum iese și de aceea tot oprește și pornește pentru fiecare în parte strecurătoarea. Când nu era curent electric, uleiul se făcea prin procese tot mecanice lângă râu. Cum era moara cu apă, așa era și moara cu ulei. Forța apei învârtea motoarele și nicio problemă. Era destulă putere ca să învârtă aceste mecanisme cu melc hidraulic și cu presarea semințelor ca să iasă uleiul. Oricum, ceea ce se rezultă din semințe, acel compost, este atât de uscat încât dacă îl bagi în gură, am încercat să mănânc, e foarte greu să mai găsești ceva uns în el. Deci aproape că este pur și simplu rest vegetal pentru animale. Ele simt totuși că a fost ceva ulei.
A fost mai înainte un băiat cu o cățeauă și lingea pe aici, pe jos, betonul. Pentru că îi mirosea așa, miroase frumos, a ulei curat. Ușor așa, ulei prăjit. Asta este amintirea care o avem în data de 13, nu, în data de 16 ianuarie 2013 în Republica Moldova. La revedere!